Noi venim în fiecare an. Noi venim în fiecare an și stăm aici câte 3-4 luni. Până în octombrie. De când suntem în pensie. Până am lucrat, n-am putut veni. Ați lucrat în Germania? Am lucrat de aici. 35 de ani în Germania, da. Înseamnă că ați plecat. În 90. În 90 Când am luăm plecat. morcovii pe Ceaușescu. De ne-au dat drumul, până atunci n-am putut pleca. Așa, noi suntem din 90. Am lucrat aici și prima am lucrat și acolo. Eu am fost soră Eu medicală am fost aici în sat 25 de ani. 23 de ani, aici în sat, soră medicală. Cunosc tot satul, cunosc. Nu există Toți casă țiganii să nu care fi rădeau fost. bureți la Am fost știți singur aici în sat. Venea medicul, când venea? Când putea, la 2 săptămâni, la o lună, eram singură. Am moșit, am cusut rând, am făcut toate aici. Toate, am fost, cum să zice, mergem pentru ales, fată pentru tot. Și dumneavoastră ce ați lucrat? Eu am fost șofer. Șofer la CAP. La CAP? Da, am fost 25 de ani sau 30 de ani la CAP. La Pentru CAP. în Germania tot șofer am făcut până în Și dumneavoastră în Germania? Tot soră medicală și în Germania am lucrat. Dar cum de au plecat oamenii imediat după 1990 au plecat? Mă gândesc cei mai mulți sau... Da. Pe cam toți au plecat atunci, că înainte nu era prea Noi am avut voie să plece, fără care fugeau, Da. care scăpau așa peste graniță, că nu-i prea lăsat. Cum era viața acolo? Cum ați acum văzut? era mai ușoară, cum să zic. Eu aici, cel puțin, eu am avut greu aici, că am fost singur în sat. Eu n-am avut noapte să dorm toată noaptea, sau Crăciun, sau Paști, sau Anul Nou, că fiecare venea și bătea la geam. Hai, că Într-un nu știu fel, ce. trebuie să te descurci aici cum puteai. Da. De exemplu, șoferii nu ne schimbam și cutia de zi, nu ne schimbam și asta. În Germania am fost șofer, acolo e șofer. Achtung, până aici. Tu să mergi să lucri. Cu mașină n-ai treabă tu să faci pene și motoare și astea, hai facem noi de să tu. A fost cu să mult dai mai ușor. bătaie, să mergi. Dar sunteți sași, îmi spune și numele. Kraus, Catarina și eu, Thomas. C de la kilogram, cu Kraus R de- și AU și 2 de Catarina. De la Ecaterina. Nu e Caterina, era sub cel. Catarina era Și înțeles. Toma, Și era tot Thomas. Ceaușescu, dar pe mine mă cheamă Thomas, nu da. Dar am avut probleme, Am domnule, când avut am venit probleme, aici. am avut Am probleme. mașina, am 6 mașini și în Germania, o am în garaj, Da. mașinuța. Și apoi am trebuit să o înscriu. Da. Eu cerut buletinul. Și acolo am că zic, avut probleme. Eu n-am buletin, domnule, am personal, o să faci cum se zice pe net. Este ăla-i buletin. Păi nu merg. Păi du-te și fă-ți buletine, du-te fă-ți pașapoarte. De-aia. Și apoi era problema. În buletinul lui Kraus Toma, Kraus Ecaterina. Păi stai, domnule, voi ați fost născuți tot în timpul comunistului. Era atunci, nu era Johann sau Thomas, nu era Ion, era Johann pe nemțește, nu? Nu. Da, înainte de 1990 erau dominate de sași, era comunitatea. Mulți, nu? 400-500 de Aici nu a fost mulți sași, aici în sat. Și au plecat majoritatea, au plecat. Da, Toți. doi mai sunt aici. Doi mai sunt, restul toți au plecat. Bărbați, tot de 7. Și unii nu vor să revină. Vara vin mulți. Și-au cumpărat. Și unii și-au cumpărat câte o casă, iar care au vândut căsile. Casa noastră, tot aici în spate, până Da. la grădiniță. Ori vândut și s-au mutat romii, mulți Și acum romi. și-au cumpărat alta. Al doilea iar un sat acolo, al treilea iar un sat, și aia sa, și acum toți. Cum a ajuns asociația dumneavoastră să se implice în îngrijirea bisericii fortificate de la Hosman și de cât timp vă ocupați de acest lucru? Noi facem parte ca și organizație din CEPIT, Centrul European pentru Integrarea Tineretului din Hosman. Casa parohială aparține comunității sași, la fel și biserica. Noi avem o înțelegere cu comunitatea săsească și avem un contract în care avem închiriată casa parohială până în 2037. Noi vrem să promovăm cumva biserica și cu ajutorul acestei asociații deschidem biserica pentru vizitatori. Acum, în momentul de față, vara, de marți până duminică, între orele 10 și 17, este un voluntar prezent aici. Lunea, ca toate monumentele istorice și muzeele, este închis. Dar se poate vizita și lunea, avem un număr de telefon pe poartă și avem și un voluntar din Germania care este prezent tot timpul aici. Biserica în ce stare se află? Comunitatea săsească s-a reființat și
pe fiecare an vin și recondiționează anumite chestii de care sunt urgente. Anul acesta au făcut poarta de acces, au început să dea zidurile jos de la cetate pentru că apa s-a infiltrat. Comunitatea săsească prin Thomas Snyder și alți câțiva oameni care sunt sași, locuiesc în Germania, vin vara și întotdeauna pe fiecare an își alocă timp să vină să facă ceva aici. Noi îi ajutăm pe partea de cumva de organizare evenimente. Care sunt elementele din Biserica Fortificată considerate mai spectaculoase pe care le prezentați în prima dată turiștilor? Este turnul slăninei care s-a folosit în Evul Mediu pentru a depozita merindele și ulterior s-a folosit și de comunitatea din sat pentru a-și aduce slănina și a o depozita pentru că este foarte, foarte rece. Al doilea punct care cred eu că este cel mai important este portalul romanic care s-a păstrat, portalul vestic care s-a păstrat stilul romanic. Ulterior a devenit stil gotic, dar acela este ceva unic. Vreau să vorbiți și despre celelalte atracții turistice din zonă, astfel încât să își facă oamenii o idee dacă satul Hosman sau împrejurimile lui ar putea fi o destinație pentru o zi de vizită. Adică oamenii ar putea rămâne o zi, ar avea ce vedea aici. Hosman este unul dintre satele transilvanene care au o chestie aparte. Pe lângă Biserica Fortificată care este aici, avem Moara Veche, Mocănița, care circulă pe un traseu foarte bine definit momentan, din Cornățel până în Hosna și înapoi. Acum au început cumva recondiționarea spre Cașolț, prietenii Mocăniței, da? Suntem într-o colaborare cu ei, de exemplu săptămâna viitoare avem o excursie de care mă ocup, cumva închiriem un autocar, după care aducem copilașii, se plimbă cu Mocănița, după care venim aici, vizităm cetatea. Sunt familii care doresc să rămână peste noapte, putem oferi și cazare, avem paturi suprapuse, sunt foarte bine întreținute și avem și o bucătărie în care se poate găti la un preț modic de 65 de lei pe noapte de persoană. Deci este foarte interesant. Dacă cineva dorește să vină să stea cu cortul, putem să oferim și chestia asta, se poate discuta. Deci cred că un vizitator are ce face în Hosman cu siguranță. Puteți aminti și despre faptul că este o panoramă a Făgărașului. Este extraordinar de frumoasă și se pot face foarte multe poze interesante. Mai vreau să întreb despre dificultățile pe care le întâmpină o comunitate săsească, despre care cred eu că e destul de mică în acest sat, să mențină o biserică și să o îngrijească, să facă proiecte de restaurare. Cum vedeți acest lucru? Comunitatea săsească acum s-a reînființat și din punctul meu de vedere sunt foarte activi, au câțiva membri care se implică foarte, foarte activ și cum mai nou au început să aibă și slujbe. Orga este funcțională, orga din biserică este funcțională, au reabilitat căminul cultural, se pot face nunți, se pot face botezuri, deci cumva comunitatea a început să fie activă din nou. Într-adevăr foarte mică, undeva la 20 de membri, dar se mai țin și slujbe, deci cumva am început să fie. Noi avem cumva structurate două evenimente foarte importante pe an. Care sunt? Festivalul Hostock, care are loc în luna august, și Târgul de Crăciun, care are loc cu 2 săptămâni înainte de Crăciun. Eu sunt cumva, cu ghilimele de rigoare, responsabil cu excursiile cu copii. Ce fel de oameni vin aici? Dacă vin sași, dacă vin români, nu știu, germani? E un mix de turiști. Clar că vin foarte mulți sași. Asta e pe timpul verii, vin extraordinar de mulți sași. Acum nu am o chestie standardizată, dar să zicem undeva la 20 de turiști pe timpul verii, pe zi, 30, acum depinde, care vin ocazional și văd, sau mai vin și grupuri organizate și atunci putem să le oferim o cafea, un ceai. Puneți o dată programul. Da, este deschisă de marți până duminică, de la ora 10 la ora 17, cineva este tot timpul acolo. Luna este închisă, dar se poate deschide și după orele 17 sau înainte de ora 10. Este un număr de telefon, se sună, vine cineva și o deschide fără nicio problemă și mai avem și un voluntar din Germania care este aici până în luna septembrie, care ne ajută cumva foarte fain că el știe germană. Pavel cu cheia în mână, tot felul de zeități, acolo este un om cu coadă de pește.
Coliseum, da? Când a fost modernizată în stil clasic al San Cristestă, mărturia acestor lucrări de mare amploare. Dragilor, după cum v-am spus, Hai, Bea! Hai, da, mama! Pentru sâmbătă viitoare care lucră. Mama lui David. Păi da, dar eu pot acri sâmbătă viitoare nici asta. Mai puține au fost pe săptămâna viitoare. Da, da, mai puține au fost la vot decât acum. Cred că așa. ok, atunci hai să facem o poză și să deschid biserica. Aici, uite. Unde e doamna Digrită? Doamna Digrită a fost mai smart. Haideți, dragilor, haideți! E grupul de grătar și grupul oficial. Am înțeles, grătar. Păi cred că grătarul să-l menține. Sau nu avem, noi nu avem treabă cu biserica, este a comunității săsești.